Mă, Ioane, există o viață și fără Facebook și internet. Pe bune? Dă și mie link-ul. Ioane, cum stai cu limba engleză? Păi, destul de bine, sparanghele. Na, păi, îmi zici și mie ce înseamnă tomorrow. Mâine. Oh, dar vreau să știu acum. Ione, dar ce limbă înveți? Am apucat de germană. Nu? Și cum merge germana? Am cumpărat o carte germană în 3 pași. Nu? Și am mers deja vreo 5 kilometri, dar nu simt nimic. Cred că e o ție. Ione, dar ce cu tine? Ai, m-am uitat de televizor. Și? Ce ai văzut? Păi, ceva oameni de știință au zis că s-a întărit neamul românesc. Cum adică s-a întărit? Am devenit mai puternici decât acum 20 de ani. Suntem mai puternici ca acum 20 de ani? Dar cum așa? Păi, acum 20 de ani, din 100 de lei, o familie întreagă a trebuit să meargă să cară alimentele acasă. Iar acum, destul să trimit pe copilul